dragi prieteni! Astăzi am venit la un nou vlog pe acest cont. Uitați mai nuțica asta, Ania. Azi vom face un mini haul de la Jumbo, gen back to school, gen rechizite de școală, gen superb. Ok, să începem. Asta e partea 1 pentru că mai am o comandă să-mi vină. Asta l-am luat din Spania acum o săptămână, două, tot pentru școală și l-am ținut să fac un back to school, iar în el mi-am băgat unele lucruri pe care doar el le-am luat. Și hai să vă arăt ce am în el. 4 culori pixelate, cred că așa se zice, cred, nu știu, dacă nu știu, corectați-mă. Sau mate, vă zic mate, că e mai ușor, mai mate așa și gen se vede foarte bine scrisul prin ele. Mi-am luat unul așa pentru că nu a avut roșu mat pixelat. Foarte multe pixuri ca să subliniez peste, iar ăsta așa este înăuntru, zic că este destul de fain și destul de încăpător. Adică până la urmă este ce trebuie. Ok, următorul lucru, vreau să le fac cu ochii închiși. Ok, am aplicat ăsta. Mi-am luat 10 pachete de șervețele uscate, unul cu elefant, hipopotam, girafă, urs și ăsta, dinozaur. Verde, albastru, galben și roz. Super faine pentru că 10 și chiar erau ieftine și chiar sunt faine. Așa de copii, dar sunt faine. Îmi plac. Următorul lucru. Ok, e pachet de șervețele umede pe care și anul trecut mi-am luat pentru că miros bestial, îmi place foarte mult miroase. Ok, următorul lucru. Ok, acest penar cu stitch, cu pop-it, când mă plictisesc, pac, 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 când mă plictisesc, pac, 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 pac. Și asta este destul de încăpător și asta pare că e mai de vară, îmi place mult mai mult, am luat vreo 5 euro aproape, l-am luat din România, dar vă zic în euro ca să vă dați seama cât de mult a costat ăla și cât de ieftin a fost ăsta din Jumbo și chiar a fost fain și asta pare mai mult de vară și ăsta cred că o să-l folosesc, adică ăsta cred că să fie primul care să înceapă școala, cred că o să încep școala. Am 4 penale. Am și cu Wednesday, când mi-a plăcut Wednesday mi-am luat cu Wednesday, când mi-a plăcut pisici, mi-am luat cu pisici, când mi-a plăcut stici, mi-am luat cu stici, deci am penare la greu. Ok, următorul lucru, stai să nu mă uit. Ok, mi-am luat 2 picuri, nimic, wow. Ok, era asta așa. Era așa. Carioci. Sunt multe marchere tot pentru subliniat, că v-am zis că am plăcut super, da, super multe, evidențiez că ai tu. Următoarele lucruri, ăsta. O mică paranteză, niște unghii. O să am să pentru școală, să plecăm mai departe. Următoarele lucruri, ăștia. Mi-am luat ceva pentru școală, pentru că am nevoie super mult. I-am luat pentru școală și special doar pentru sport, doar pentru la sport o să-i folosesc ăștia, pentru că doar pentru sport i-am luat. Următorul lucru. Mi-am luat un dezinfectat mov pentru că miroase la fel bestial. Am avut anul trecut roz, dar acum mi-am luat mov să văd ce ăsta cum miroase. Mi-am luat super multe chestii mov, după cum ați văzut, pentru că îmi place movul. Înainte îmi plăcea rozul. De fapt niciodată nu mi-a plăcut rozul, dar movul, mamă, e bestial movul, e culoarea mea preferată. Următoarea, mi-am luat corector din ăsta lichid, pentru că, da, e corector lichid. Hai că nu mă mai ăsta că mă enervează. Mi-am luat un stilou așa, e peniță subțire pentru că nu pot să scriu cu ea groasă, superb roz. La el mi-a plăcut doar penița, dar ce să vedeți, nu lipsea un stilou mov, tot cu peniță subțire. Următorul, un pix cu coroană de regino sau rege, ce îi, nu știu. Încă o mică paranteză, acest concealer. Ok. Aici am bonul. Asta. Am 2 corectoare mici, pentru că era la preț de 1 întreg.
chiar e super practic și am zis, bă, tot roz, că nu avea altă culoare. Următorul lucru știu că de ăsta mic n-am mai luat. Uitați, mi-am luat un Panda Pop ăsta așa mic de deget, fac așa repede, că n-aveam și că l-am dat sormea la mare. Nu-i nimic, continuăm. Și uitați-vă, mai am așa diamant cu diamante de astea, așa, și cu diamant de ăsta mare. Mi-am luat un auriu și un argintiu. Unii de la sărmea, că sărmea a zis, dar mie ce mi-ai luat? Păi și-am zis, pe dacă mi-am luat doi, da, ei unul să aleagă, ia. Ăla cu coră nu m-a plăcut cel mai mult și mie, dar dacă l-a vrut, ce pot să zic. Ok, și următoarele... Mi-am luat un creion din ăsta. Pentru că am zis nu mai iau grafic, mi-am luat cu ăsta. Deci mereu uit cum se numește. Știți voi cum se numește. Și am luat una care lăbuța asta, dar îmi place că e roz. Dar e fain. Ok, următorul lucru știu că am mai avut ceva, dar... Țin minte că am mai avut ceva. M-am mai avut ceva. Ok, am găsit. Mi-am luat această pensulă mică ca să pot să-mi blendez concealerul pentru că chiar aveam nevoie, pentru că o foloseam ditai pensula. Și acum începem cu caietele mari. Ok, mi-am luat ăsta e pentru română. Cred că o să-l folosesc la fizică, pentru că e nu știu. Îmi place mult. Are super așa, arată super fine. Ok, următorul. Am luat încă unul așa. Ăsta pentru franceză, cred că o să folosesc. Super fine. Mauve. Logic mauve. Și încă unul ăsta e pentru matematică. Tot așa. Fine. Office Style scrie pe toate. Următorul. De tot de română. Și caietul ăsta. Următorul. Uite încă un Office Style ăsta, doar că e pe altă nuanță și ăsta nu arată gen așa. Deci toate le-am luat cu Office Style. Bro, aproape toate le-am luat așa. Ok, următorul. Încă un caiet așa, doar că mare, nu mic, tot de matematică. Pentru că aveam așa și mic dat de român. Dar nu am folosit, eu tot la frumea le-am dat. Ok, uitați încă un caiet ăsta, pentru că ador. Tot de matematică, nu știu de ce mi-a luat așa de multe de matematică, dar mă rog. Asta e că la fizică folosesc de matematică. Mă rog, continuăm. Încă unul de matematică, mi-am luat foarte multe de matematică. Ok. Încă unul tot așa de română, cu foi de română. Dar am luat două la fel. Mă rog, nu știu de ce am luat două la fel, nu cred că am fost atentă. Și ultimul mare care l-am luat așa, pentru că am avut foarte mult de astea, pentru că le fac super ușor așa și super practic și fain, îmi place super mult. Ăsta e de muzică. Și acum încep cu alea mici, mi-am luat un așa de muzică. Mic. Mi-am luat unul așa de biologie. Asta se fain rău, așa cu scupici două. Mi-am luat unul așa cu leopard print, tot de română. Încă unul așa mic, tot de română și încă unul așa mic, tot de română. Ăsta e set cu caietul ăsta. Ce fain! Și asta a fost back to school. Să vă arăt toate lucrurile pe care le-am luat. Astea și în penarul ăla, gândiți-vă că mai am. Stați așa. Bine, vă pupi, da, și spor la școală. Da, e partea a doua să vină în curând. Da.